Sunt oameni mulți în lumea asta ce stăruiesc în greu păcat, ucid și înjură, răi la suflet. Și totuși de i-ai întreba să-ți spună care le credința, ei îți răspund ușor, senin, pe un ton de superioritate. Firește că suntem creștini. Ei, dar știi, sărmanii oameni, cât se înșală de amar, că nu-s creștini cum nu e gâsca, un struț sau lebădă măcar. La ei e totul vorbă goală, credință însă n-au un pic. De rostul jertfei de pe cruce ei n-au habar, nu știu nimic. De vrei să știi dacă ești vretnic să te numești al lui Hristos, atunci încearcă de răspunde cu nu la cele mai de jos. Ți-e greu să rabzi în sărăcie, doar ca dreptății să slujești? Când ai putea servi minciuna ca alții să te îmbogățești? Ți-e greu să ierți pe unul care te-a umilit sau ți-a greșit? Sau când te știi un om de seamă să nu te îngânfi, să fii smerit? Ți-e greu să ierți o nedreptate, o pagubă sau un afront, o palmă, fără să te superi, fără să întorci măcar un ghiont? Ți-e greu să ocolești iubirea în cale când o întâlnești, doar ca să asculți de Domnul care ți-a spus cândva să nu poftești? Ți-e greu? Atunci nu ești creștin. Dar când în viața ta predată, din sfântul nume faci un crez, și nu un titlu pe hârtie înscris cândva la un botez, când porți mereu în amintire jertfirea lui adâncui chin, atunci le faci ușor pe toate și ai dreptul să te chemi creștin. Că nu-i destul să spui din gură, ducând o viață de păgân, purtarea ta doar ea ne spune în viață cine ți-e stăpân. Dacă Iisus îți-e stăpânul, fi bun și blând ca El smerit, gonește ura și trufia ce până acum te-au stăpânit. Căci dacă înjuri, ești rău, porți ură, zadarnic porți numele Său. Iisus de tine se dezice, Satana e stăpânul tău. Zadarnic vrei cu acte scrise să dovedești că ești creștin. Ei fi creștin, ți-ai pune viața în slujba Fiului Divin. Ai merge tot pe aceeași cale, ai împlini al Său cuvânt. N-ai duce o viață atât de tristă, n-ai pângări numelui Sfânt. A fi creștin nu e o hârtie, un nume moștenit cândva, ci e un titlu sfânt și nobil, plătit cu însuși viața sa, plătit cu lacrimi multe, grele, cu renunțare, sânge, chin, cum a plătit Iisus odată. Faci astfel, te numești creștin.